Salutare prieteni! Astăzi discutăm despre cele mai răspândite mituri legate de împământare. Foarte mulți oameni cred că este suficient să bați o țeavă în pământ și ești protejat. Alții confundă rolul împământării cu cel al nulului. O să vedem imediat despre ce e vorba. Alții au impresia că pot să folosească fântâni pe post de împământare și multe altele. Haideți să începem. Începem cu primul mit. Sunt foarte mulți oameni care au impresia că dacă leagă nulul și pe eu într-o priză au împământare, chiar dacă clădirea nu are împământare. Fac această manevră, să zic așa, local. Inițial pare ok, pentru că în cazul în care faza ar da la carcasă, practic ar da la nul și ar sări MCB-ul. Este foarte periculos să facem acest lucru, pentru că în cazul în care s-ar rupe nulul în amonte, ar veni curentul pe fază, ar trece prin consumator, ar ajunge pe nul, curentul întotdeauna vrea să se întoarcă la trafo, nu o să poată pentru că este întrerupt conductorul de nul și atunci, evident, fiind comun cu PE-ul, se va întoarce pe PE și respectiv pe carcasele frigiderelor, mașină de spălat. Foarte periculos și este, normativele nu sunt în acord cu acest lucru. Să trecem la al doilea mit. Dacă leg nulul sau împământarea la armătură, este sigur, armătura de beton. În foarte multe cazuri se leagă la armătura de beton când se pierde conductorul de nul. Nu știu, dă vecinul găurii deasupra, vecinul de deasupra și ți întrerupe conductorul de nul și ți iei și tu de la un fier beton care îl găsești pe undeva printr-o doză și crezi că e ok, sau împământarea nu este ok pentru că armătura nu este sudată neapărat, poate fi ruginită, poate ajunge chiar pe balustradă și evident poate fi periculos, putem să omorâm pe cineva făcând această improvizație. Să trecem la următorul mit. Bat o țeavă în pământ și aia e ok. În primul rând ar trebui să fie o țeavă galvanizată, în al doilea rând ar trebui să fie bătută la peste 50 de centimetri și evident că sunt mai multe condiții. Priza de pământ trebuie măsurată, ca să fie sub 4 ohm probabil trebuie mai multe bare certificate, țăruși sau orice altceva. Evident că nu orice țeavă pe care o batem în pământ poate fi considerată împământare. Avem acest mit că folosesc fântână abandonată pe post de împământare. Am văzut foarte multe comentarii, sunt foarte mulți oameni care se încăpățânează să pună mereu aceeași întrebare. De ce nu pot folosi o fântână? Pentru că I7 spune la 5574 că obiectele metalice cufundate în apă nu pot fi utilizate ca electrozi. Asta ne spune I7, din păcate sau din fericire trebuie să ne luăm după I7 și nu are niciun rost să mai discutăm despre acest aspect. Deci fântânile nu pot fi folosite pe post de împământare. Următorul mit, am văzut în videoclipuri pe YouTube, chiar și de la noi, chiar și de la YouTuberi cu 20.000 de abonați, împământare făcută la aproximativ 20 de cm cel mult de casă. I7 specifică oarecum la, dacă vedeți aici, la 623 11.3. O să vă las un link și pentru I7 dacă vreți să-l downloadați. Ne spune că pentru dispunere de tip B trebuie să fie la 1 metru de fundație a clădirii. Repet, nu spune foarte clar, nu se spune neapărat foarte clar în normativ, aici e vorba de dispunere tip B, dar dacă vă uitați pe absolut orice desen, orice schiță și ce vreți voi, o să vedeți că niciodată nu o să găsiți la 20 de centimetri cum am văzut că fac unii youtuberi de pe la noi. Se respectă în general 1 metru față de clădire, pentru că în cazul dacă este comună cu paratrăzetul, în caz că ajung 2 milioane de volți la 20 de centimetri de casă
și pe partea cealaltă este camera copilului. Nu cred că vă doriți acest lucru, știți și voi ce înseamnă tensiunea de pas, știți și voi că curentul se propagă prin pământ. Deci trebuie să respectăm 1 metru, nu punem țărușul la 5 cm de casă, că așa vrem noi. Să trecem la următorul mit. Foarte mulți oameni pun sare în jurul țărușului ca să scoată mai puțin omi. Este foarte greșit, pentru că oricum țărușii aceștia zincații au o perioadă de viață destul de scurtă, nu știu, în jur de 5 ani, 7 ani. Dacă punem și sare și încercăm să scădem rezistența, să zic așa, să ajungem sub 4 omi, evident că se va coroda și va trebui să refacem împământarea la 1 an, 2, ceea ce este foarte greșit, alți bani, altă distracție, ca să zic așa. Haideți să trecem la următorul mit. Deci corodare accelerată, rezistență instabilă, sorul devine neuniform, rezistența de dispersie se schimbă imprevizibil. Încălcarea normelor standarde interzic folosirea sării sau substanțelor chimice pentru îmbunătățirea prizei de pământ. Deci clar nu este o practică bună, chiar dacă vedeți prin videoclipuri, nu luați de bună această situație de a pune 100 de kg de sare că e bine. Mai este un mit că se folosește împământarea comună cu paratrăsetul, nimeni nu se gândește că poate nici măcar 4 omi nu are, o folosim comună. După cum spune I7, la 6, 2, 3, 10, pentru paratrăsnet trebuie să fie sub 10 omi și respectiv la 5, 5, 7, 11 ne spune că trebuie să fie cel mult 4 omi pentru tablou electric, pentru electrocasnice și cel mult 1 om atunci când este comună cu priza pentru instalația de protecție împotriva trăsnetelor. Deci nu luăm orice priză de pământ și legăm pe ea paratrăsnetul și tabloul electric și credem că este ok, pentru că nu este ok. Repet, sub 4 omi la o priză pentru tablou electric, pentru electrocasnice, sub 10 omi dacă o folosim numai pentru paratrăsnet și sub 1 om dacă cele două prize de pământ sunt comune, respectiv paratrăsnet și priza pentru tabloul electric. Următorul mit ar fi că am văzut prin videoclipuri, foarte multă lume sudează platbanda și pune smoală topită pe ea crezând că e ok. Nu este absolut deloc ok. În primul rând, smoala asta nu o să țină, se duce la prima iarnă, prima ploaie, prima umezeală și zincul evident se distruge prin sudură și perioada de viață scade dramatic, adică, cum am mai spus, în loc să vă țină 5-7 ani cât o ține, o să vă țină 2-3 ani maxim, ceea ce evident sunt bani aruncați. După cum vedem și aici, protecția anticorozivă dispare, durata de viață scade, încălcarea normelor standarde de cer îmbinări mecanice și nu prin sudură. Să trecem la următorul mit. Foarte multă lume am văzut că s-a apucat de făcut împământări. Se bat nu știu cât țăruși, nimeni nu măsoară că aparatele astea sunt scumpișoare și evident că nu veți fi în siguranță cu o priză de pământ făcută fără să o măsurați. Pentru că solul poate diferi, nu înseamnă că dacă cineva a făcut cu 4 țăruși și a scos 3 omi, o să scoate și voi cu 4 țăruși. Depinde de configurația solului, evident. Haideți să trecem la următorul mit. Nu trebuie împământare că am diferențiale. Diferențiala și împământarea se completează. După cum vedeți aici este un cablu de 3 fire, fază nul și PE, 3 conductori, să zic așa, 3 fire. În momentul în care acest cablu este strivit, avem șanse foarte mari ca nulul să se atingă de PE și să decupleze diferențiala, sau faza să se atingă de PE și să decupleze diferențiala, și șanse 33% doar să se atingă faza de nul și să sară MCB-ul, ceea ce este un pic mai periculos să sară MCB-ul. Preferăm întotdeauna să sară diferențiala.
Deci e clar că îți trebuie împământare chiar dacă ai diferențiale. Evident că dacă nu ai împământare, este obligatoriu să ai diferențiale pe toate circuitele. Următorul mit este că nu este nevoie de conductor de 16, atât CRI 7, nu putem să ne tocmim pe acest subiect. I7 vrea de la priza de pământ să plece minim 16 mm pătrați și evident că așa vom face. Următorul mit, nu este nevoie de gură de vizitare la împământare. Foarte multă lume o acoperă cu beton, că era pe alee, că a făcut priza de împământare la 20 cm de casă și acolo e alee. Trebuie pusă gură de vizitare, pentru că trebuie să mai strângem din când în când conexiunea, trebuie să verificăm conexiunea și trebuie să măsurăm la 2-3 ani această priză de pământ, să vedem dacă este în parametri. Deci este neapărat nevoie de o gură de vizitare, nu există altă variantă. Alt mit este că leg împământarea la calorifer, că e ok. Poate a fost ok acum mulți ani, între ghilimele fie spus, pentru că erau numai țevi din respectiv cel puțin pe apă caldă și pe căldură din metal. A apărut pexalul, a apărut PPR-ul și dacă tu ai făcut manevra asta la tine în apartament și mai jos cineva a schimbat țeava cu PPR sau cu pexal pentru că s-a fisurat, în momentul ăla ce dați voi aici la nulul sau împământarea va ajunge evident la vecin și nu va avea continuitate. Au fost și situații mortale pentru această situație. Sub nicio formă nu luăm împământarea de la calorifer, pentru că nu este ok, sau de la conducta de apă rece sau caldă, pentru că nu știm dacă mai undeva este nădită cu componente de plastic și oricum nu este ok. Nu este permis această manevră nici la conducta de gaze, la țeava de gaze. Dacă o să vedeți vreodată conductor verde-galben la țeava de gaze, este pentru egalizare potențială, nu este folosită acea țeavă ca împământare. Următorul mit este că împământarea este obligatorie doar la baie și bucătărie, pentru că așa știm de când eram copii că numai baia și bucătăria aveau împământare. În realitate, normele actuale cer împământare peste tot, în toate camerele, nu numai la baie și bucătărie, evident. Următorul mit este că nu am nevoie de diferențială dacă am împământare, exact ce am vorbit în cealaltă situație. Diferențiala evident că este perfectă pentru atingere directă. După cum vedem, decuplează și fără împământare dacă avem atingere directă. Vedeți în această planșă. Deci obligatoriu și diferențială și împământare, nu se exclud sub nicio formă aceste două mijloace de protecție. Următorul mit este că nu am nevoie de împământare la garaj sau în general în lumea nu dă 2 bani pe garaj, nu pune diferențiale FDD-uri pe acel circuit, că este folosit puțin și că nu e nevoie. Cele mai multe accidente din garaje pornesc, cele mai multe incendii din garaje pornesc pentru că acolo în general sunt tot felul de canistre cu tot felul de combustibil, tot felul de motocoase, tot felul de chestii pe benzină și este foarte, foarte periculos și dacă ne electrocutăm, pentru că suntem foarte aproape de pământ și dacă se întâmplă ceva din cauza fel și fel de lichide inflamabile. Deci foarte, foarte mare importanță trebuie să dați în garaj, pentru că de acolo pleacă în general toate problemele. AFDD diferențială, absolut tot împământare, nu neglijați asta și chiar și un senzor pe CO2 și un senzor de fum este neapărat în garaje. Următorul mit este că se trage conductorul de împământare pe traseu diferit de fază și nul. Este foarte, foarte greșit. Evident că împământarea trebuie să fie trasă în aceeași țeavă cu faza și nulul. V-am spus și de ce, pentru că în situația în care
conductorul sau țeava sunt strivite, avem șanse foarte mari să se unească, să zic așa, să intre în scurt PE-ul cu nulul sau faza și atunci sare diferențiala. Dacă am avea numai pe o țeavă numai nulul și faza și s-ar strivi, evident că s-ar pune în scurt faza și nulul și ar trebui să sară MCB-ul. S-ar face scurt, s-ar face o situație mult mai periculoasă decât dacă sare diferențiala. Cum am mai spus, întotdeauna ne dorim să sară diferențiala și nu MCB-ul. Următoarea planșă avem mitul că întrerupem împământarea cu MCB-uri. Am văzut și această situație prin comentarii. Sub nicio formă conductorul PE de protecție nu poate fi trecut prin niciun fel de dispozitiv, nu poate fi trecut prin MCB-ul, nu poate fi întrerupt. Deci niciodată nu întrerupem PE-ul, indiferent de situație. PE-ul trece pe lângă BMP, PE-ul trece pe lângă orice dispozitiv, siguranță cu fuzibile sau siguranță fuzibilă, separator cu fuzibile sau MCB. Deci sub nicio formă nu trecem conductorul verde-galben prin niciun fel de MCB sau siguranță fuzibilă. Încălcăm normele dacă facem acest lucru. Următorul mit este că nu e nevoie de împământare la BMP. Am înțeles că sunt mulți care nu au, am văzut prin comentarii, nu au împământare. Este extrem de periculos, pentru că la trecerea de la rețeaua TNC, care este până aici, teren neutru combinate, până aici la separație trebuie neapărat să avem un țăruș minim, să avem împământare și după aceea să plecăm cu PE-ul și respectiv cu nulul și faza trecute prin dispozitivele de protecție. De ce se întâmplă asta? Cum v-am mai spus, în cazul în care se rupe penul undeva înaintea proprietății noastre, prin faza va ajunge pe mașina de spălat sau pe boilere, va ajunge curentul pe nul, va încerca să meargă la trafo, nu va reuși pentru că dacă e rupt undeva pe aici, să zicem, și atunci se va întoarce pe conductorul de PE și va ajunge pe carcase. Extrem de periculos. Evident, dacă avem această împământare, curentul se va scurge spre pământ și vom fi în siguranță și eventual vor sări diferențialele. Deci sub nicio formă nu trebuie neglijată această împământare de la BMP. Următorul mit ar fi că țărușii de zinc sunt singura variantă. Am văzut că sunt folosiți în 99% din videoclipuri. Trebuie să știm că mai sunt și din inox și din cupru, chiar dacă sunt mai scumpi, sunt mult mai eficienți și țin mai mulți, au o perioadă de viață mult mai lungă decât cei de zinc, mai ales dacă mai aruncăm și sare pe ei sau ne apucăm să-i sudăm. Deci trebuie să știm că sunt și alte tipuri de țăruși. Următorul mit ar fi că bentonita e doar un moft. Nu am văzut aproape pe nimeni să folosească bentonit în videoclipurile cu împământări. Nu este un moft, este foarte ok să o folosim, stabilizează rezistența prizei de pământ, reține și umiditatea, durata de viață mai mare, protejează electrozii împotriva coroziunii. Deci este foarte ok să folosim. Am văzut că pe la noi nu prea a prins treaba asta. Următorul mit este că la iluminat nu trebuie împământare. Evident că trebuie împământare la orice corp de iluminat care are bornă pentru împământare. La cele metalice este obligatorie de către I7. Dacă facem case noi, evident vom trage împământare și la corpurile de iluminat. Nu pentru că am văzut noi că nu aveam pe timpul înainte de 90. Următorul mit este că se poate folosi conductor de orice culoare pentru împământare, pentru că am luat mai mult conductor pentru fază sau nul și îl folosim pe ăla să nu mai cumpărăm verde-galben. Se pot crea confuzii grave și este foarte periculos. Verde-galben se va folosi numai pentru protecție, niciodată pentru fază sau nul sau invers. Următorul mit spune că
putem să punem țărușii la ce distanță vrem, că nu prea contează. Multă lume spune că de 2 ori lungimea țărușului, de 3 ori lungimea țărușului. În realitate I7 nu spune nimic de acest aspect. Undeva de unde a venit asta cu distanța, în SUA, de unde luăm noi lumină, ca să zic așa, se prevăd 1,83 de metri, adică 6 picioare între electrozi. Și de acolo a plecat și recomandarea care circulă pe toată planeta, că trebuie să fie de 2 ori lungimea electrodului. Evident, de ce se întâmplă asta? Pentru că un electrod mai lung, evident, va dispersa mai mult și nu vrem ca electrozii să disperseze unii între alții, pentru că nu este absolut deloc ok. Electrozii trebuie să nu disperseze unii între alții. Deci, prin convenție, toată lumea folosește de 2 ori lungimea electrodului, distanța dintre electrozi. Chiar dacă nu e spațiu, trebuie încercat și să respectăm această regulă. Mai este mitul că am bătut 3 țăruși și e ok, că am văzut pe YouTube. Cum am mai spus, este foarte, foarte important să obținem sub 4 ohmi. Evident că terenul poate diferi de la oraș la oraș, și de la 100 de metri de altă proprietate. Dacă nu măsurăm priza de pământ, niciodată nu vom ști dacă e bine nici cu 3, nici cu 4 țăruși. Nu ne putem baza pe numărul de țăruși când facem o priză de împământare. Următorul mit este că dacă nu am împământare, leg împreună în tablou împământarea de la circuite și nulul, fără să fac tratarea nulului, ceea ce este total greșit. V-am mai spus și de ce. În cazul în care se rupe nulul în amonte, vom avea faza pe carcase, un lucru extrem, extrem de periculos. Deci dacă nu avem împământare, clădirea nu are împământare, nu vom uni noi în tablou PE-ul de la circuite cu nulul și am rezolvat problema. Evident, diferențialele vor crede că vor funcționa probabil ok în această situație, dar dacă se rupe nulul în amonte, am cam încurcat-o. Și evident normele nu sunt în acord cu această manevră. Ori de câte ori facem separația, trebuie să facem și împământare în acel punct, cum am mai spus. Cam atât în acest video. Sper că am lămurit multe din miturile în legătură cu împământarea. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.